Ha! Ai noroc, ai lumii dragă, vă salut amu, corabă. Locuiesc o lecuțică, pe uliță cu stelică, mai la... Mai la deal zgheșițarii, ați văzut câți golanii. A florii mai sus băgică, mai la vale valică. Și mai jos prea lecuță vecinul belgiuță. Tai întărite. Pui cele. Tu mă jos într-o gradă, îi dăm coloniel grămadă. Nu poți să-i zici atecica, că se supără genica. Aici te-ați vecinii mei, ce mândrești, ce vrei, nu vrei. La vale ce trec pe jos, tot aud cântând duios. Stelică și cu perșiun au un repertoriu bun. Șarga-diga-daga! Mi se rupe ștanga. Vara de direcție! Hai până la Rahău, Până la casino! că marge gâtul rău. Și auzi băiet, perceș! Ioanuț, tu ni trești! Trebuie să învăț și să iau bacul, că altfel am dagi, dragu! Cel bătrân lucri în afară, nu vreau să-l primesc în țară! Iau ai toate băcișoacii, că eu bate în aparagii! Între micii mii bani, să ne vadă gospodari! Oricum nu-mi disculți, dar par bluzea și arupți. Îți rupți în genunchi și în cur, apar ca un drubadur. Dacă s-ar scula din groapă, bunicul ca să mă vadă, cred că s-ar băga din nou alte groape al gavou. S-ar băga repede mormânt, că ca dracu pe pământ. Nu ui cum era odată, Să iubească un om, o fată. s-a schimbat lumea-i mare. Amu vreau pulă golanii, Să iei și sus și jos, că nu-i orgolios. Știți că am fost plecat de aici, am fost la nemți cu togiși, cu togiși și cu 5 lei, să produc eu rogrei. M-am gândit că aduc acasă, bani să mă apuc de o casă, dar banii se fac mai greu, nu așa cum credeam eu. Trebuie să tragi și să muncești Ca să supraviețuiești. Ce nu neamțul nu ce lasă și vii cu predare acasă. Iar să pățesc și eu, dar am tras așa din greu. M-am dat dracul la mușit, că altfel greu de trăit. Noaptea umblem dizlegați, Pe la club, prin Târgu Neamț. încă lumea nu prea știe. Cam si fac pe drum copcii. Cit că-i ziua, n-au un ban, Noaptea-i cheltuie la bar. te-ar fi sâmbătă mereu. Dar la oglis vreau să beau. Că acolo-s fiace rele, Vagabuanții. hai manele. Umblă apropii dezbrăcați mama lor ce vagabuanții. Dar Israel și la noi. Da, măcar-ți fiace de soi. Sunt soi handicapat. Nu le mai trebuie bărbați. Oricum stă numai bat și Germania a plecat.
L-a făcut când a Știți intrat. că popeni la noi, Sunt golan și vă duc voi. toată ziua la Raheu, Și beau vin de așel, de un leu. rațiu de 1,50 lei, Să-mi bată niște L-a bărbeți. făcut când a intrat înainte. ești isteț, Să-mi bată niște băieți. Și de bine unul altul. poți prelungi și contractul. Fărul meu lică, coroabă, Ce-o amăsit cu o rabă. i-a vândut o mașinuță, Faine ca o căruță. n-a luat Audi bazat, și mă dau galan pensat. N-a luat janci de aliaj, și poți apar bărbaș. La Târgu Neamț când apar, parcă e aeroplan. Ce le place la copcile? Ori de janci, ori de mine. Bani de afară de la nemți, i-am spart cu niște băieți. Am fost în cluburi de noapte cu fete de străbalace. Cred că știți spinarul Jean. A să-și cumpere aeroplan, Omul așa la-i patron. care are avion. Fișorii lui nu au lei. Euroi de așa grei. Și ți-i numeri mai bine. Nucle cu liri sterlini. Iulian are băieți. Vă dau suci la nemți. Are lucrări mulți în țară. Ce-ar di viața mea mare. Ruguțucuri. Procesoare, drujbe de Putere putere. mare. Dacă viața lumea moare, măi. Dați jețele în comună. E toacă că-i treaba bună. Le toacă tete surcele. Face mobile din ele. Îs patroni adevărați. Nu ca alții leșinați. Ce le lucri o stămână. Treaburi companii în mână. Și la socoată e greu. Nu li mai scapă un leu. Știți cine a venit în minge? Să-l propunem președinte. Moșneagul tot are bani. Nu merea de la țarani. Șanță ne conduc statul Cu lasconi și ciolocul. Cât despre domnul primar. Știți că e om, gospodar. Nu că lăudăm renoi. Dai-mi popeni de la noi. Voi știți, dragi piperizeni, Dă-ți primarii din popeni. o venit din alte saci. Da, stau în popeni, mai frații. Dragi oameni din piperii, Mai spune, dai cam frig. ucică la țițăgaia. Vine din soarea sau ploaia. De aceea nică grăbim. Aș bea și un pahar de gin. Sau mai bine o țuică fiartă când intru la voi. pe poartă. Sănătate multe tare Vă salut de capra mare.